Bună seara! Citire intuitivă pentru cei ce ați ales Brățară pentru săptămâna 13-19 septembrie. V-au picat următoarele lamele din partea îngerilor. V-a picat îngerița Ivona. Ai o legătură specială cu animale. Animalele de pe pământ și din ceruri sunt vegheate de îngeri. Animalele răspund felului bun și tandru în care vă purtați cu ele. Aveți o înțelegere specială față de acestea. Puteți intra în relație cu nevinovăția și cu firea încrezătoare a animalelor și simțiți o înclinare să le ajutați. Eu sunt una din îngerițele dumneavoastră păzitoare și sunt aici să vă spun despre efectul liniștitor pe care l-a creat relația dumneavoastră cu animalul. Iubirea față de animale a făurit o legătură profundă și o apreciere față de dumneavoastră și de natura îngerilor. Se cunoaște faptul că cei ce suferă de stres și mai ales doamnele, dacă își iau o pisicuță care să locuiască cu ele, pe care să o îngrijească, aceasta absoarbe și diminuează într-un mod fantastic stresul. După cum vedeți, chiar această carte simbolizează o domnișoară, doamnă, cu o pisicuță în brațe. Și cățelușul este la fel de bun și de iubitor, dar pisicuța în mod special absorbe efectele negative. De ce vă spun asta? Pentru că v-a picat în cartea de tarot Cavaleul de Spade. Iar semnificația acestei cărți ar fi următoarea. Cavaleul de Spade simbolizează atmosfera înghețată, causticitate, fățărnicie, discordie și vrajbă. În stare să întunece trăirile omenești, chiar și cele mai plăcute. Este posibil ca acela pe care o aduce cu sine să permită o mai mare limpezime și cunoaștere lucidă. Dar, de regulă, această carte reprezintă în primul rând latura negativă a elementului aer pe care îl exprimă. Aceasta înseamnă distanțare rece, certuri tăioase, viclenie, batjocără, caustică și ironie amară. De aceea, Cavaleul de Spade este deseori un prim mesager al despărțirii, vrajbei, controverselor, de deosebită asprime și al josniciei intenționate. Deci, dragilor, celor ce v-au picat această carte, se prevede că sunteți într-o relație tensionată cu perechea dumneavoastră, cu familia sau la serviciu, și de aceea vi se și recomandă să intrați în legătură, să vă luați un animal de companie, mai ales dacă deja v-ați despărțit. Pentru că eu cred că sunteți într-un moment de despărțire și poate vă simțiți singuri. Și atunci o pisicuță v-ar face foarte, foarte mult bine, după cum v-am spus. Ba chiar este prielnică această despărțire. Este momentul să petreceți mai mult timp cu dumneavoastră. Angelul Gabriel vine cu acest mesaj. Acordă-ți timp cu tine pentru a putea să te concentrezi pe prioritățile tale
și pentru a nu-ți fi distrasă atenția. Deci, dragilor, vedem că treceți printr-o perioadă de despărțire, de certuri. E bine să vă retrageți, să vă luați un timp cu voi înșivă. Să vă luați un animal de companie, care acest animal de companie vă va ajuta destul de mult, mai ales să învingeți această stare de singurătate și, după cum v-am spus, va atrage și stresul sau anxietatea. Ai nevoie de timp cu tine ca să te odihnești, să reflectezi și să întinerești. Nu este un act egoist din partea ta. Este unul necesar. Luați o pauză. Dacă nu v-ați hotărât, hotărâți-vă, luați o pauză. Dacă se poate, chiar luați o mini-vacanță. Chiar dacă tu crezi că nu ai timp sau bani ca să evadezi, această carte spune că dacă îți setezi intenția, toate celelalte se vor așeza de la sine. Gândește-te că această pauză pe care o vei lua, sau vacanță, va fi o investiție în tine care va da roade o energie reînnoită, entuziasm și inspirație. Vacanța ta se va plăti pe ea însăși, pentru că va crea acea energie de care vei dispune după aceea pentru a face mult mai mulți bani. Mesajul este foarte clar pentru cei ce ați ales brățară. Este momentul să luați o pauză din relația în care sunteți, să vă luați un animal de companie care să vă ajute să treceți mai ușor peste această singurătate și anxietate și, de ce nu, chiar să vă luați o mini-vacanță dacă puteți, să petreceți un pic de timp cu dumneavoastră, să vă gândiți la prioritățile dumneavoastră, să mergeți în natură, să vă relaxați și astfel să vă reînnoiți energia și capacitatea de a merge mai departe, indiferent că este vorba de o relație sau de un job. Vă mulțumesc și vă doresc o săptămână minunată. La revedere!